Salutare toată lumea, eu sunt Ștefi Pocol și astăzi vin cu un episod de cum să-ți băguiești o instalare, cum să-ți băguiești telefonul când vrei să-ți instalezi un joc. Deci, am vrut să-mi instalez jocul Random Heroes ca să-l prezint și să facem o serie de episoade, știți? Și văd mă instalează și e asta, adică, what? Ce e asta, frate? Eu nu înțeleg. Deci, ce e asta? S-o băguit, am fine. Păi o să revin da, eu pe filmare și o să revin când și prezentăm. Ok, lumea a venit cu jocul după ce mi l-am instalat. Și ce să spun, să pornim. Ok, acesta federal încă nu trebuie să se conecteze cu fucking jocul play și așa mai departe până se optimizează un pic. Da. Să începem, deci pe ce tragi dacă deci besac dacă mă mă și trag. Lol, piatră aici. Ok, de mă. Atât la video și mă văd să-l dea aminte. Sunt foarte foarte împacă. Scumpe ca lol. Mai am o viață de aia. Fac, nu fac de rău ăsta. Nu-i bani. Deci nu-i bani. Lol. LOL, vezi. Mama, urătule. Bă, stai băgăte, lasă baci. Așa, aici ceva. The present hold the button to drop platforms. Ok. Oh, lol. Trebuie să am. Că scuie ceva. Să pui să. Stai că după ce l-am ocupat, că mai dau de 1. O să văd câte de date se dau ca să fiu sigur, să știu cum face de rău. Unde-și mă? De... nu, not? Am dat. Mai tot mai încet. Ok. Pare că am ciudat jocul. Nu mă întrebați de ce, dar în fine. Și dacă cad acolo mor? Nu. LOL. Fuck. Deci ok. Am crezut că hai că trebuie să fii ca nu dacă te mici, cum mai calci pe alte țepuși de fac eu. Deci, una am dat. Dai. 2, 3, 4, 5, 7. Lol, 8. 8, trebuie să-i dai. Dai. Continui și short. Am vrut că sunt și pe călte Ray Gun Blood. LOL. Ce? 9mm pistol. Revolver 400 submachine. Ok. Cred că să stau să facem 2 levele. Asta și cu ăla. Dai. Sigur, au văzut că am acolo jocul cu case opening și așa mai departe. Și dau să joc.
nu chiar acum o fac. Este ceva boss. Ok, boss. Stai. Sunt o dacă da. Unu. Fac eu. O, l-am luat. Lol. Fac eu. 5, 6, 7, 8. Mă arunc ca la Mickey Mouse. Deci când eram mirat, foarte mult la Mickey Mouse. Ok, și am terminat al doilea level. Azi facem 3 levele, sau dacă putem. Dar trebuie să ușor. Ăsta se mișcă mai repede. Nu știu, nu mă întrebați. Ok, avem 82 de bani, shop. Ia nu știu, mă. LOL, de de dacă mă bagă în el. Tot zic LOL. Și LEL. Ia acum să-mi dea un punct de la. Hai să mergem sus. Ok. Nu. Hai să iau banii ăștia de aici. Ok, așa. Zic că era ceva cu bullet. What the fuck is this? LOL, m-a omorât. N-ați fac lumea. Bine, și cam atât a fost lume. Eu am fost Infiborul. Și până data viitoare aș vrea să strângem 5 like-uri, să zicem, pentru episodul 2 din Random Heroes. Eu am fost Infiborul. Salutare, pa, pa!